Urându-i se singur în stihii, a vrut și Dumnezeu să aibă în cer copii și s-a gândit din ce să-i facă. Din borangic, argint sau promoroacă, frumoși, cinstiți, nevinovați, se puse așezământul dintre frați. Dar i-a ieșit cam somnoros și cam trândav și nărăvaș strămoșul meu, Adam, că l-a făcut cum am aflat, cu praf și nițeluș scuipat, ca să încerce dacă un altoi de stea putea să prindă pe noroi, că de urât, scuipând în patru zări, stingher făcuse și luminile din cer. Dar iată că l-a nimerit din pricina aluatului greșit și că Adam, întâiul fiu al Domnului, ieșise parcă și zbanghiu. Nu-i vorbă, nici o poză nu ne învață cum ar fi fost omul dintâi la față. Nici unda lacului nu l-a păstrat, în care s-oglindea l-a scăpătat. Puterea lui dumnezeiască, dormind mereu, căta să-l mai trezească, i-a rupt un os din coaste ceva și-a zămislit-o și pe Eva. Mai poți căsca de lene iarăși, când ai o soră și un tovarăș? S-au luat de mâini și au cutreierat grădina toată în lung și în lat. Să nu te miri că șovăind și mici, li se julea și nasul prin urzici.